Adevărat, adevărat vă spun că cine nu intră pe ușă în staul oilor, ci sare pe altă parte, este un hoț și un tâlhar. Dar cine intră pe ușă este păstorul oilor. Portarul îi deschide și oile aud glasul lui. El își cheamă oile pe nume, le scoate afară din staul. După ce și-a scos toate oile, merge înaintea lor și oile merg după el, pentru că îi cunosc glasul. Nu merg deloc după un străin, ci fug de el, pentru că nu cunosc glasul străinilor. Iisus le-a spus această pildă, dar ei n-au înțeles despre ce le vorbea. Iisus le-a mai zis: adevărat, adevărat vă spun că eu sunt ușa oilor. Toți cei ce au venit înainte de mine sunt hoți și tâlhari, dar oile n-ascultă de ei. Eu sunt ușa. Dacă intre cineva prin mine, va fi mântuit, va intra și va ieși și va găsi pășune. Hoțul nu vine decât să fure, să junghie, să prăpădească. Eu am venit ca oile să aibă viață și să o aibă din belșug. Eu sunt păstorul cel bun. Păstorul cel bun își dă viață pentru oi. Amin. În seara aceasta, în scurte cuvinte, vreau să vă vorbesc despre ce înseamnă glasul păstorului. Pentru că suntem în euforia alegerilor locale, am căutat să vorbesc despre acest lucru, pentru că în această lume sunt foarte multe glasuri. Unele mai tare, altele mai încete, altele cu zarvă multă și așa mai departe. Unele mai atrăgătoare, altele mai învietoare. Ca de exemplu, vinul la noi și nu vei fi așa și așa. Votează-ne pe noi, alege-ne pe noi. Întrebarea tuturora, cred că este vorba lui Caragiale. Dar eu alegător, eu cu cine votez? Eu de cine ascult? Pe cine pun ștampila? Cu cine să merg mai departe? Sunt foarte, foarte multe glasuri. Dar noi, ca și creștini, știm că noi trebuie să ascultăm de glasul păstorului nostru. Cine este, de fapt, păstorul nostru? Cum recunoaștem noi glasul păstorului nostru? Haideți să ne uităm puțin cum este glasul păstorului nostru ca să putem să îl recunoaștem. Care sunt caracteristicile glasului păstorului cel bun? Spune cuvântul lui Dumnezeu că păstorul cel bun își cheamă oile pe nume, le scoate din staul. Domnul Iisus Hristos, când ne-a chemat din staulul celui rău pe fiecare dintre noi, când ne-a chemat pe nume, pe fiecare dintre noi ne-am răspuns chemării Lui și ne-a dus în staul Lui. Un staul în care am găsit pace și am găsit fericire alături de păstorul nostru. Și așa cum spune Apocalipsa, în capitolul 2, versetul 17, ne-a dat un nume nou de copil de Dumnezeu. Și mai mult ne-a scris numele în cartea vieții. Este nemaipomenit. Este nemaipomenit. Domnul Dumnezeu l-a lăsat pe păstorul cel bun, pe Domnul Iisus Hristos, ca să cheme pe fiecare om, pe fiecare oaie. Să o cheme pe nume. Și să-l facă copil de Dumnezeu din copil acelui rău. Spune Isaia că noi rătăceam cu toții ca niște oi. Fiecare își vedea de drumul lui. Oile, dacă n-au păstor, la un moment dat, merg aiure. Spunea un cercetător care se ocupă cu animalele că oaia este una dintre cele mai... animalul care nu gândește foarte mult. E merge cum îl taie cap, efectiv. Și m-am gândit de multe ori, Doamne, de ce ne-ai făcut oi? Pentru că, efectiv, mergeam după mintea noastră, cum gândeam noi. Doar că Dumnezeu, când
ne-a luat din staul cel rău și ne-a pus în staul Lui, ne-a dat înțelepciune. Ne-a dat o gândire corectă ca să cunoaștem glasul stăpânului nostru, a păstorului nostru. Ceilalți care se dau drept păstori, habar n-au cine suntem. Nu ne cunosc numele. Nu interesează de noi. Spune mai încolo cuvântul lui Dumnezeu că cel plătit nu este păstor. Și oile nu sunt ale lui. Și dacă vine lupul, el fuge. Și lasă oile de izbeliște. Doar unul singur a fost cel care a fost gata să moară pentru oile lui. Și acela este păstorul cel bun, Domnul Iisus Hristos, slăvit să fie numele Lui. În Exod, în capitolul 33, cu 102, verset, spune: eu te cunosc pe nume. Dumnezeu când ne-a chemat pe nume. Și ne-am răspuns chemării Lui, slăvit să fie El. Apoi, cum recunoaștem păstorul cel bun? Păstorul cel bun nu ne-a promis niciodată fericire și bunăstare în această lume. Din potrivă, El a spus foarte clar: în lume veți avea necazuri. În lume veți avea necazuri. Toți ceilalți au spus: eu pot să vă asigur totul, bunăstarea, așa mai departe. Nu. Domnul Iisus Hristos a spus: în lume veți avea necazuri. Și parcă văd în grădina Ghețimani, rugându-se: Doamne, depărtează de la mine paharul acesta, dar nu voia mea, ci voia ta să se facă. Și mai departe spune: nu te rog să iei din lume, ci să-i păzești pe cel rău. Știa Domnul Iisus Hristos. Așa e că știa. Știa că oile Lui o să fie înjunghiate. Știa păstorul cel bun că oile Lui vor fi răvășite. Știa bunul păstor că oile Lui vor fi date la fiare. Și a zis: Doamne, Tată, nu te rog să vii din lume. Că ei sunt oamenii care trebuie să ducă Evanghelia. Dar te rog frumos să-i păzești de cel rău. Și spune în altul loc în Scriptură că diavolul răgnește ca un leu și caută pe cine să înghită. Și mai ales pe cei care sunt aleși. El n-are treabă cu cei care sunt îmbili. Ei sunt a Lui. El are treabă cu cei care sunt în biserică și care sunt copii al lui Dumnezeu. Cu ei are treabă. Să facă zizanie, să dea de lucru orice altceva, numai Scriptura nu. El cu noi are treabă. Caute să ne înghită. Doar că noi știm care este păstorul nostru. Și spune mai departe Domnul Iisus Hristos: v-am spus aceste lucruri ca să aveți pace. Și spune: vă dau pacea mea, doar nu vă dau cum vă dă lumea. Că lumea zice: pace, pace. Și în spate te înjuri. Nu. Domnul Iisus Hristos ne-a dat o pace ca o mare, cum este cântarea. Știți cum e pacea mării? Deasupra învolburată. Lovește cu răbile, le sfărâmă. Și sunt pești care la fundul apei și nu bar ce se întâmplă asupra față. Așa e pacea pe care ne dă Hristos. E o pace ca o mare, adâncă. Oare cum erau acei creștini care erau dați la fiară? Urlau ca din gură de șarpe și blestemau? Nu cred. Nu cred. Un istoric spunea că cântau cântări de laudă. Pentru că aveau pacea lui Hristos în sufletele lor. O pace care nimeni nu ți-o poate da decât păstorul cel bun. Și David în Psalmul 23, versetele 2 și 3 spune: mă paște în pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă, îmi înviorează sufletul. Cine? Păstorul cel bun. Păstorul care are grijă de oi. Păstorul care și-a dat viața pentru oile Lui. Doar acel păstor ne-a promis cerul. Ne-a promis o fericire veșnică nu aici pe pământ, ci odată în veșnicie.
Așa cum spune Pavel, fericita noastră nădejde este acolo sus. Nu aici ne țară. Nu aici e staulul nostru. Noi suntem pribeici pe aici. Spre staulul suprem. Spre ținta supremă. Ceilalți, așa cum am spus, promit fericire instantă, dar, din păcate, în schimb, rămâi cu amărăciune, dezamăgire, că e disperit. Dar Domnul Iisus Hristos spune în Ioan, capitolul 5, versetul 24, cine ascultă de cuvintele mele și crede în Cel ce m-a trimis, are viața veșnică, slăvit să fie El. Apoi, cum este glasul păstorului? Glasul păstorului, vreau să vă spun că de multe ori este un susur blând și subțire. Uitați-vă ce scrie în 1 Împărați, în capitolul 19, versetele 12 și 13. Și spune că după un foc a venit un susur blând și subțire. Când a auzit Ilie și-a acoperit fața cu mantaua, a ieșit și a stat la gura peștii. Ce vreau să vă spun, frați și surori, este că de multe ori nu avem timp să facem liniște în sufletele noastre. Și Duhul Sfânt al lui Dumnezeu ne șoptește. Și Duhul Sfânt al lui Dumnezeu este subțire și lin. Și spune subțire în cele mai grele cazuri. Îți spune, te iubesc. Și suntem spuciumați ca și un râu de munte și nu avem vreme să facem liniște și să auzim glasul păstorului care e subțire și lin. Și de multe ori și ne îngrijorăm și ne tresandă inima. Și ne curg lacrimi pe obraz. Și a venit somnii. Pentru că noi nu știm să facem liniște în sufletele noastre, să auzim glasul păstorului, care e un susur blând și subțire. Ilie a știut. Ilie a știut că nu e în foc. Nu e în vârtej care dărâmă munții, sparge munții, scoate braz, ci este un susur blând și subțire. A știut că Domnul e acolo. A știut că în momentele acelea cruciale, când Ahab căuta să ia viața și Izabela, știa că pe Domnul îl găsește într-un susur blând și subțire. Frați și surori, de multe ori glasul păstorului ne șoptește în ce? Te iubesc. Ești al meu. Nu te teme. Apoi, vreau să vă spun că glasul păstorului poate să fie și un tunel pe Sinai. Poate, într-adevăr, să fie și un foc mistuitor. Uitați-vă, vă rog frumos, în Ioan, în capitolul 12, versetele 28 la 29, spune versetul acela: Tată, proslăvește numele Tău. Și din cer s-a auzit un glas care zicea: L-am proslăvit și îl voi mai proslăvi. Norodul care stătea acolo, care a auzit glasul, a zis că a fost întuneric. Glasul lui Dumnezeu de multe ori e tunec. Și apoi mai departe în Numeri, în capitolul 16, versetul 35, spune: Un foc a ieșit de la Domnul și a mistuit pe cele 250 de oameni care aduceau tămâie. Și apoi de Deuteronom, capitolul 4, versetul 12, spune: Domnul a vorbit din mijlocul focului. Și în versetul 24 spune: Căci Domnul Dumnezeul tău este un foc mistuitor. Un Dumnezeu gelos. Știți când Domnul poate să devină un tunec pe Sinai și un foc? Atunci când suntem încăpățânați ca și Balaam. Atunci când Dumnezeu trebuie să pună o măgăriță, să spună: de ce mă lovești? Nu vezi că eu te păzesc de Îngerul Domnului care vrea să te omoare? Când mergem, efectiv ca și, cum este o vorbă în popor, exact ca și măgar un gard, efectiv.
Îți spune Domnul, nu te duci acolo. Nu faci aia. Îți spune cuvântul lui Dumnezeu. Poate îți spune un frate, băi frate, nu faci bine. Și nu. Și nu, și nu. Și luăm pe nu în braț. Și mergem tot înainte. Până dăm cu capul. Și atunci Dumnezeu s-ar putea să fie un tunel. Să spună, până aici! Până aici! Ți-am spus de atâtea ori și nu vrei să mă înțelegi. Și ne arde Dumnezeu. Și e doiagul la noi. Și atunci e vai de noi. Ăsta e un glas puternic. Un glas care doare. Un glas care de multe ori ne pune pe pat de spital. Sau ne dă o durere adâncă în sufletul nostru. Nu din vina Lui, din vina noastră. Din vina noastră, pentru că suntem încăpățânați. Doamne, iartă-ne și ajută-ne ca să ascultăm acel glas care nu trebuie să fie tunet. Nu trebuie să dea cu putere. Să fie așa cum spune David. Toiagul și neaua ta mă mângâie. Pentru că tu nu întinzi masa în fața potrivnicilor mei. Și paharul meu este plin de desăvire. Știți că oile, cei care au stat la țară, eu am stat mult pe la bunici. Când o ia iurea și nu vrea să meargă, exista acea stungă unde intra oaia ca să o tundă sau să mulg oile și mergea. Oaia trebuia să dai cu toiagul sau să pui câinele pe ea. Că nu vrea nici nu. Special berbeci. Special berbeci. Doamne, nu ne fă berbeci, fă-ne oi care să ascultăm. Amin. Amin. Apoi, de ce să ascultăm de glasul păstorului? De ce să ascultăm de glasul? În Ioan, în capitolul 10, versetul 11, spune Eu sunt păstorul cel bun. Păstorul cel bun își dă viața pentru oi. Este singurul motiv pentru care noi trebuie să ascultăm de glasul păstorului. Știți de ce? Așa cum spune Pavel Romanilor, El ne iubit întâi. Noi nu-L cunoșteam, spune Biserica. Nu-L cunoșteam. Am crezut că El lovit și pedepsit de Dumnezeu și smerit. Nu-L cunoșteam. Dar El ne-a iubit. Și acolo, stând între cer și pământ, cu mâinile întinse, spunând, fără voce, vă iubesc pe toți. Vă toți vă vreau lângă mine. Și apoi a zis cu glas tare, iartă-i, Doamne, că nu știu ce fac. De aceea noi trebuie să urmăm pe păstorul cel bun. Pentru că păstorul cel bun își dă viața pentru noi. Pentru că Domnul a făcut să cadă asupra lui nelegiuirea noastră a tuturora, spune cu Isaia. Noi trebuie să fim următori. Noi trebuia să fim răstigniți. Noi trebuia să fim scuipați pentru păcatul nostru. Dar El a luat păcaturile noastre toate asupra Lui. În așa fel a fost încărcat Domnul de păcatul lumii întregi, încât Dumnezeu și-a întors fața de la El. Și-a întors fața de la El. Și Domnul Iisus Hristos, fiind acolo, între cer și pământ, purtând păcatul lumii, a spus, pentru ce m-ai părăsit? Dumnezeu atât de sfânt încât nu poate să facă păcatul. Încât îl văd pe Dumnezeu cu lacrimi în ochi, pentru un moment, închizându-și ochii, nu mai pot să-L văd pe Fiul meu. E atât de plin de păcat și discursura acestei lumi. Dar a știut că El duce păcatul lumii. A fost cel mai greu moment din istoria Universului în care Trinitatea a putut să se privească la unul de celălalt. Când Fiul încărcat cu păcatele lumii și Tatăl care nu a putut să-L privească din cauza mea și din cauza ta,
ce să asculți de glasul păstorului? Pentru că a făcut ceea ce este cel mai suprem lucru în universul întreg pentru mine. Iubit întâi, încât și-a dat viața pentru noi, slăvit să fie El. Apoi, dacă vom asculta de glasul păstorului, de păstorul cel bun, de păstorul nostru, Fiul lui Dumnezeu, vom cunoaște când îl vom auzi, când ne va chema pe nume pentru a ne lua moștenirea. Și spune în Ioan, capitolul 5, versetul 25, adevărat, adevărat vă spun că vine ceasul și acum a și venit, când cei morți vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu, cei ce îl vor asculta vor învia. De ce trebuie să cunoaștem glasul păstorului? De ce trebuie să ascultăm de El? Pentru că atunci când ne va chema să ne moștenim ceea ce ne-a făgăduit, va trebui să-i cunoaștem glasul și să ne ridicăm la o viață nouă. O viață sfântă, schimbată, la un trup de glorie împreună cu El. Facă Dumnezeu ca să facem liniște, să ascultăm de glasul păstorului, să cunoaștem glasul păstorului și să-i fim mulțumitori, să ducem glorie și ofrandă pentru că El ne-a iubit întâi. Pentru că El este ușa oilor. El este păstorul cel bun. Și păstorul cel bun și-a dat viața pentru noi, pentru ca noi să fim mântuiți și să avem intrare liberă la tronul de har și de mila lui Dumnezeu. Amin. Amin.